Cum să ne mai rap de Dumnezeu, mă, când faci cât o greșeală, poate că nu o faci din adins, și te trezești dintr-o dată că îți dai seama ce fel de oameni sunt pe pământ și te gândești așa cu cine ai de-a face. Și nu mă refer că m-ar afecta chiar așa de tare, că până la urmă este acum și va trece. De exemplu, să vă zic astăzi, o întâmplare astăzi. Și poate mulți o știți, deja ați văzut o întâmplare înainte ca să vă zic de ea, dar acum o să vă zic ca să vă aduceți aminte astăzi, când am postat un clip, acum câteva ore în urmă. Am postat un clip unde ziceam despre aceste demonstrații, despre oamenii care au ieșit la protest în București. Eu nu locuiesc în România, dacă locuiam în România, eram și eu acolo, bineînțeles. Ce voiam eu să zic? Din mai multe surse, după internet, adică din mai multe surse, am văzut și mi-a intrat așa ideea, bineînțeles că nici nu am cercetat mai mult. Am văzut în câteva părți și atât, și am postat video-ul, că aveam și treabă. Și chiar m-am mirat, frate, chiar să fie peste 1 milion de români să fie ieșit în București. M-am gândit, poate o fi venit și din alte părți ale țării, vă dați seama. Dar nu a fost așa. Și dacă ați văzut video la unde am pus și știrea de pe Gov, de pe site-ul britanic, da, al guvernului britanic, precum, nu pot să zic aici, vă duceți și, doar ce am postat un video mai devreme, și vă duceți acolo, am pus screenshot-ul, precum mai multe chestii, care nu pot să le zic aici. Bineînțeles că alea nu erau adevărate și nu îmi dau seama, de exemplu, ambasada de la Londra, unde este, cum să pui așa ceva pe site, când lumea a demonstrat pașnic. Au mai fost comentarii acolo, ziceau că nu știu ce s-a întâmplat, incidente, dar mă rog, în sfârșit. Ce voiam eu să vă zic este că nu vreau să mă abat de la subiect. Este faptul că a fost eronat când am zis că au ieșit în stradă peste 1 milion de români, într-adevăr. Dar omul, în loc să vină, frate, și să zică, băi, frate, de unde ai informația? Că nu este adevărat. Înțelegi? Nu este adevărat, pentru că noi am fost la București, sau, mă rog, știm din surse mult mai sigure, da? Că nu au fost decât atâți. Dar mai repede preferi să înjuri, da? Să înjuri, să faci omul mincinos. E mai ușor, frate, ca să arunci cu noroi un om, pentru că tu făcând asta, înțeleg, eu așa cred, adică eu mă gândesc că ei făcând asta, se înalțe pe ei însuși, adică să considere mai mari. Eu nu cred asta, bineînțeles, și ca să vă zic altă treabă, nu m-aș putea coborî, adică să ripostez în aceeași măsură, în aceeași manieră, pentru că eu v-am mai spus și vă zic, pentru a face un rău la cineva este foarte ușor. Și verbal. Este foarte ușor. Cum să spun eu, acel mod de a te manifesta dovedește slăbiciune. Slăbiciune, pur și simplu. Atunci un om, pentru că să știți și voi, binele se face mult mai repede. Cum să zic eu, rău este mai puternic decât binele. Este mult mai puternic. Și pe timp scurt, răul domină binele. Dar pe timp îndelungat, da? Binele are tendința de a domina răul. Înțelegeți ce vreau să zic? Și de aceea părerea mea este că cine știe să vorbească de bine și să facă de bine, acela este un om foarte puternic. Pentru că nu oricine poate să facă asta. Deci spuneți-mi și mie câți oameni își pot ierta dușmanul. Foarte puțin. Trebuie să fii foarte tare. Sau câți oameni pot să treacă peste o înjurătură, da? O insultă mai mare. Foarte puțin. În general, oamenii la insulte ripostează la fel, cu insultă. Eu am avut oameni care m-au înjurat, m-au insultat, iar eu le-am vorbit bine, din contră le-am vorbit bine
și le-am vorbit, le-am răspuns politicos și pe mulți dintre ei am făcut să răspundă a doua oară politicos să-și ceară scuze. Înțelegeți ce vreau să zic? Dar eu oare dacă ripostam la fel și înjuram? Voi ce părere aveți? Ce ieșea? Te înjurai reciproc, te jigneai și la un moment dat creai tensiune și dușmănie și ceva negativ care oricum să uită, dar pe moment pur și simplu nu înțeleg ce rost ar avea, mai ales când nici măcar nu te cunoști personal. Atât asta am vrut să zic și îmi cer scuze pentru videoul dezinformativ, aș putea zice. L-am dat jos acum, adică l-am dat jos mai devreme, pentru că când m-am uitat la câteva ore mai târziu și am văzut comentariile și așa, am zis, bă, stai un pic. Și după aceea am făcut mai multe analize, am văzut și în comentarii și mi-am dat seama, mă, n-aveau cum să fie atât de mulți. Bine că ar fi fost bine. Ar fi fost extraordinar să fie atât de mulți protestatari în București, dar din păcate asta este. Na, asta am vrut să zic și acum rămâne la aprecierea fiecăruia pentru că fiecare este liber la opinie și să zică absolut ce vrea. Bineînțeles, aveți grijă că puteți să afectați pe alții în diferite moduri. Poate negativ, poate pozitiv. Eu prefer să vă afectez pozitiv. O seară frumoasă să aveți în continuare, dragilor, și ne vedem la următorul.